suntem în sectorul 6, suntem în fața unei dezvoltări imobiliare care se face după principiile noii planificări urbane, și anume îndesire, îndesire, îndesire. Din păcate, asta e principala problemă a Bucureștiului, faptul că este foarte dens. Această dezvoltare este consecința a două chestiuni. Una, a puzului sector 6 și doi, a faptului că primarii de sector au atribuții pe urbanism, din păcate, îi împart cu primarul general. Oamenii de aici vor avea dificultăți mai întâi să iasă dintre blocuri, tocmai pentru că e foarte dens, și când vor ieși într-un trafic pe care chiar această dezvoltare îl generează. În plus, nu există școli și grădinițe și vor fi obligați să iasă. Toate acestea se întâmplă pentru că politicienii care au avut în semnătura lor, în pixul lor, soarta și planificarea urbană a orașului, au ales să pună pe primul loc, să iubească mai mult profitul și banii decât oamenii. Aceasta este paradigma în care ne aflăm astăzi. Avem de ales între oameni și clanuri, între calitatea vieții locuitorilor sectorului 6 și ai Bucureștiului și profitul pe care dezvoltatorii îl fac pe repede înainte.